să trăiască bine, omul a crescut dintotdeauna animale. Ce se întâmplă însă când creșterea animalelor se transformă în pasiune? Gabriel Geller este unul dintre pasionații care cresc animale din plăcere. De 30 de ani, el își ocupă timpul liber cu creșterea iepurilor și a găinilor de rasă. Pasiunea e din copilărie. De mic copil am crescut iepuri și de atunci îmi mențin și sper să o fac în continuare. O activitate pentru timpul liber mai puțin comună, creșterea animalelor și a păsărilor de rasă pură, multe foarte rare, așa cum o face Gabriel Geller, poate fi și un sport. Crescătorul a participat cu cele mai bune exemplare la foarte multe târguri, expoziții și competiții și nu de puține ori a plecat cu titlul de crescător campion. Am câteva trofee la iepuri, la argintiu, chiar această femelă a luat campion la Sfântul Gheorghe și am mai avut. Acum câțiva ani, tot așa, și la găini. Acasă, Gabriel are 3 rase de iepurași și în jur de 10 rase de păsări, găini provenite din Asia sau Europa Occidentală, pe care le crește nu atât pentru ce produc ele, cât pentru frumusețea lor. Concinchina galben uriaș, Brahma herminat închis și deschis, Barnevelder sau Orlov porțelan sunt câteva dintre rasele de găini pe care Gabriel Geller le deține. Creșterea anumitor rase nu este însă deloc ușoară, pentru că multe au nevoie de condiții speciale și foarte multă atenție la detalii. Iepurii, de pildă, sunt sensibili la anumite alimente și sunt foarte des expuși la bolile digestive. Tocmai de aceea hrana lor trebuie atent aleasă. Găinile sunt mai puțin pretențioase din acest punct de vedere. Ele consumă aceeași hrană ca cele de curte, dar au nevoie în schimb de condiții de mediu speciale, pentru că, fiind rase ornamentale, aspectul penajului lor este foarte important. De exemplu, o să vedeți aici, este un punctaj de 89 de puncte corespunzător la o anume rasă de găini, Concinchina galben, de exemplu. Aici o să vedeți punctajul de 96 de puncte, calificativ excepțional, și campionul, că se atribuie campion. Din 3 exemplare care obțin 96 de puncte, se dă un titlu de campion. Chiar dacă animalele pe care le crește sunt foarte valoroase pentru carne, blană sau pentru producția de ouă în cazul păsărilor, Gabriel Geller le deține în special pentru funcția lor decorativă, pentru frumusețea lor și rareori le sacrifică. Grija pe care o poartă animalelor sale nu a rămas însă nerăsplătită. Dovada valorii exemplarelor pe care le crește stau cupele, diplomele, titlurile și toate fișele de participare la concursurile de crescători. Această pasiune însă presupune eforturi financiare destul de mari. Cocoșul de Brahma herminat deschis, în momentul de față, poate să ajungă la 250-300 de lei, poate și mai mult. Deci o găină de Brahma care într-o expoziție a obținut un calificativ foarte bun, peste 95-96 de puncte, prețul ei este în momentul de față la aproximativ 200 de lei. Pe aceste rase, care sunt foarte puține, statul atribuia subvenții, ceea ce nu se mai face în ultimul timp. De vreo 2 ani nu se mai dau subvenții pe păsări. Dacă sunteți pasionați de achiziționarea și îngrijirea animalelor sau păsărilor de rasă pură și vă gândiți să folosiți banii, timpul și energia în acest scop, vă puteți înscrie în asociațiile de crescători. Și nu uitați, timpul liber ți-l poți petrece mereu cu prietenii, chiar dacă sunt necuvântători.